și eu după canal. Cine sunt eu și care-i treaba cu mine? Da, bine că s-a trezit să treacă să după acum. Ce facem? Și despre ce e vorba? O să luăm mașini după licitațiile astea lovite, stricate, defecte, să reparăm, filmăm tot procesul, să punem pe YouTube. Le vindem, le donăm, le dăm gratis, vedem ce facem cu ele. Am câteva canale la care mă uit pe YouTube, Matarson, Tavariș, poate reușim să facem și noi videoclipuri ca ei. Până la urmă să luăm mașinile astea mai periculoase, să le reparăm. Poate o să facem așa de încep videoclipuri de astea scurte. Îmi pun o turbină, mai reparăm cu o mașină, până facem vizualizări mai multe, abonați. Nu prea am reparat de mașini. Mi-am făcut un garaj. Am făcut de mâine și de cumnatele. Repar mașini pentru lume, repar mașinile mele. Eu am un Lexus defect. Ca așa avem toate mașinile defecte. Asta e mașina, da? Am cumpărat din Spania, nu prea merge. În 3 ani am mers 2 luni, 3 luni. Asta e motorul. Trebuie să-i punem și turbina asta. Un Folset HX35. Asta e mașina la un prieten, a avut accident. Cândva facem videoclip cum o reparăm, să vedem când are și bani. Ce mai avem? Reactorul nuclear de prezentat. Soba făcută de mine. Un motor 2GZ. Mai avem aici un motor 10 și ăsta trebuie montat cu vreo mașină. N-am mașina, dar am motorul. Așa și la 2GZ. Momentan nu mai prea dispun de bani să fac prea multe chestii. Am mai editat videoclipuri. Mi-am cumpărat așa împreună. Învățăm să edităm videoclipuri și mai vedem ce iese.